Salutare tuturor și bine v-am găsit! Eu sunt Răzvan de la Grow Together. Astăzi, ca subiect principal, vom vorbi despre o întrebare pe care am primit-o din mai multe părți, de la diferite persoane. Întrebarea este cum rămân eu mereu pozitiv și cum mă feresc să nu cad în depresie când nu-mi reușesc planurile. Vă voi prezenta câțiva pași care vă va ajuta să rămâneți optimiști. În primul rând, ia o foaie de hârtie și pune totul în balanță. Pe o parte, pe foaie scrie pozitive și pe parte scrie negative. Ok, acum vom începe cu partea pozitivă din viața voastră. În primul rând, trebuie să ne bucurăm că avem un acoperiș deasupra capului și nu trăim pe stradă, cum sunt mulți oameni care o fac. În al doilea rând, fiecare dintre noi dispunem de cel puțin un device, fie că e vorba de un telefon, un laptop sau poate chiar un smart TV, pe când alți oameni nici măcar nu au curent în casă. Ai acces la un mijloc de transport, indiferent aici că vorbim de mașina personală, bicicletă sau transport în comun. Știai că sunt copii care fac câțiva kilometri zilnic ca să ajungă la școală și înapoi? Majoritatea am trecut prin perioade grele, dar din moment ce ai acces la internet să vezi acest clip, e clar că ai bani și de pâine să mănânci sau dispui de apă dacă ți-e sete. Ai prieteni care, indiferent că sunt mai mulți sau mai puțini, te susțin în ideile tale și în planurile tale, oricât de nebunești ar suna unele din acestea. Un alt lucru important de trecut pe partea pozitivă este că ai o familie, o mamă, un tată, un frate sau, cei care nu mai aveți, poate aveți măcar o mătușă sau un unchi care vă vor sprijini la greu. Cel mai important lucru în toată această listă este că ești sănătos și ai toată viața înainte pentru a o trăi. Ok, acum haideți să trecem pe partea negativă. De ce suntem triști sau supărați? Pe problema majoritară a românilor sunt banii. Probabil ești într-o perioadă mai proastă, dar dacă muncești, sunt sigur că în timp îți vei reveni de la această problemă. Nu ai mașina pe care ți-ai dorit-o? Nicio problemă, fă economii, dorește-ți și vei avea la un moment dat acea mașină. Ești trist pentru că îți lipsește fata sau băiatul la care visezi? Nici asta nu este o problemă, deoarece dragostea apare atunci când te aștepți mai puțin. Ce e al tău e pus deoparte. Acum, decizia ta, având aceste lucruri pe foaie în față, este dacă merită să te bucuri de ceea ce ai deja și să fii fericit, trăind prezentul sau să fii supărat pentru un singur lucru care oricum e doar ceva temporar, până când îl vei obține. Dar tot ce trebuie să faci este să-ți dorești și să muncești pentru acel lucru. Un alt lucru care îl fac când sunt supărat este să ascult muzică. Întotdeauna muzica aleasă corect îți dă o stare de liniște și te scapă de stres. Eu unul îți recomand să asculți muzică pentru relaxare sau blues și jazz, deoarece sunt trei categorii de muzică care îți aduc o stare de calm. Fii mereu optimist, pentru că dacă vei sta doar pe gânduri, nu îți vei da seama câte oportunități îți trec pe lângă tine. Începe să citești pentru a-ți ține mereu creierul ocupat. Fă mișcare zilnic, deoarece aceasta te obosește fizic, dar îți dă o stare de bine și de energie excelentă. Învață-ți creierul să gândească mereu pozitiv și să vadă mereu partea bună a lucrurilor. Fiind fericit, vei vedea cum viața ta se schimbă singură în bine și nu vei mai fi mereu trist sau dezamăgit cum sunt majoritatea oamenilor din jurul tău. Un alt pas ar fi să renunți la anturajul tău dacă simți că acesta este mult prea încărcat negativ, deoarece prietenii tăi, dacă sunt mereu nemulțumiți, triști sau posomorâți, te vor stoarce de toată energia ta pozitivă pe care o mai ai și te vor induce într-o stare negativă. Tot ce ai de făcut este să-ți analizezi un pic prietenii, iar dacă îți oferă o energie negativă, schimbă-i sau ia o scurtă pauză și să îți încarci bateriile. Trăiește fiecare zi ca și cum ar fi ultima. Nu te mai gândi mereu la ce a fost în trecut sau ce vor fi în următorii 5 ani, deoarece timpul ne scapă printre degete. Nu știm niciodată când un virus, cum a fost COVID-19, sau un accident ne poate lua ziua de mâine. Bucură-te de fiecare zi, de soare, de flori, de tot ce ai, deoarece niciodată nu știm când e ultima zi. Găsește un hobby sau o pasiune și profită de aceasta pentru a rămâne fericit. Fiecare din noi este atras de ceva sau are un anumit hobby. Unii sunt pasionați de desen și desenează foarte frumos. Alții poate sunt pasionați de tehnologie și să pricepi să repare PC-uri. Sau poate ai un talent minunat la a povesti oamenilor poezii, întâmplări sau să zici bancuri. Eu, de exemplu, sunt pasionat de animație și dezvoltare personală, iar datorită acestei pasiuni, voi urmăriți aceste episoade. Acum, dacă te-am pus măcar puțin pe gânduri, tot ce trebuie să faci este să alegi dacă vrei să fii optimist și să te bucuri în fiecare problemă de oportunități sau să rămâi mereu dezamăgit de anumite lipsuri temporare din viața ta. Mersi că ai urmărit și acest videoclip. Dacă ți-a plăcut sau te-a inspirat, nu uita să apeși butonul de like, să te abonezi la canal pentru a fi la curent cu următoarele videoclipuri și să ne scrii în comentarii tu ce fel de om ești, optimist sau pesimist. Nu uita în continuare să te abonezi și să urmărești postările noastre atât de pe Instagram cât și de pe Facebook.